Bună ziua și bun găsit la știri! Iată care sunt cele mai importante titluri ale ediției. Ce nu trebuie să facem în Vinerea Mare? Ziua Mondială a Sănătății aduce alinare și încurajare în comunitatea oneșteană. Elicopterul SMUR face diferența între viață și moarte în cazul urgențelor medicale. În ultima ședință a legislativului local, aleșii locale au discutat și votat favorabil proiectul de hotărâre privind aprobarea cheltuielilor de investiții. Este vorba de achiziția de echipament pentru tratarea pacienților critici nou-născuți din cadrul secției de neonatologie a Spitalului Sfântul Ierarh Dr. Luca din municipiul Onești, în vederea finanțării acestuia în cadrul Planului Național de Redresare și Reziliență, pilonul 5, Sănătate și Reziliență Instituțională. Mai multe detalii în minutele următoare. Proiectul numărul 4. Proiect de hotărâre privind aprobarea proiectului și a cheltuielilor legate de obiectivul de investiții, achiziție de echipamente și dotări pentru tratarea pacienților critici nou-născuți în cadrul secției de neonatologie a Spitalului Sfântul Ierarh Dr. Luca din Municipiul Onești, în vederea finanțării acestuia în cadrul PNRR. Pilonul 5, Sănătate și Reziliență Instituțională, componenta C12, Sănătate, investiția I2, dezvoltarea infrastructurii spitalicești publice, investiție specifică I2.3, secții de terapie intensivă pentru nou-născuți, inițiator Victor Laurențiu Leghină Primar. Vă rog, domnul secretar. Înainte de a trece la punctul 4, în ce scuze trebuia să fac un anunț, avem în sală convocatorul pentru adunarea generală a acționarilor de la DPP. Pentru că trebuie anunțat după votul, nu știam cum va fi votul dumneavoastră, teoretic vorbind, o să avem rugămintea să-l semnați, este vorba de convocatorul pentru ședința din 20. Așa cum prevede legea, dacă nu există o unanimitate, nu poate să se țină ședința. Dar prin faptul că autoritatea tutelară astăzi a aprobat raportul comisiei, dar numirea și se va face de pe adunarea generală, practic pe dumneavoastră. Mulțumesc. Urmarea lansării ghidului beneficiar pentru investiția specifică pilonul 5 Sănătate și Reziliență Instituțională, componenta C12 Sănătate, investiția 13 dezvoltarea infrastructurii spitalice publice, investiție specifică secție de terapie intensivă pentru nou-născuți, municipalitatea vizează obținerea de fonduri nerambursabile pentru achiziția de echipamente și dotări pentru tratarea pacienților și pentru nou-născuți din cadrul secției de neonatologie a Spitalului Sfântul Ierarh Dr. Luca din municipiul Onești. Față celor prezentate, vă rog să analizați și aprobați proiectul în forma prezentată. Comisia 1. Aviz favorabil. Comisia 3. Favorabil. Și Comisia 4. Favorabil. Discuții pe marginea proiectului. Supunem la vot cine este pentru. Împotrivă. Abțineri. Deci proiectul a trecut cu unanimitate. Vinerea Mare sau Vinerea Patimilor este o zi de mare doliu pentru întreaga creștinătate, dat fiind faptul că în această zi a fost răstignit și a murit pe cruce Domnul nostru Iisus Hristos spre mântuirea întregii omeniri. Biserica ne aduce aminte de patimile Mântuitorului, care a fost scuipat, batjocorit și răstignit între doi tâlhari, dar este pomenit și tâlharul care și-a mărturisit pe cruce toate păcatele în fața lui Iisus Hristos. Potrivit tainelor bisericești, vineri seara se zăvârșește denia prohodului Domnului, care este ultima treaptă a tânguirii pentru Hristos înainte de învierea sa. Se înconjoară de trei ori biserica cu Sfântul Epitaf, semn al celor trei zile petrecute în mormânt. La terminarea slujbei, femeile merg la morminte, aprind lumânări și jeles morții. La sfârșitul slujbei, era obiceiul ca preotul să împartă florile aduse, care erau considerate a fi bune de leac. Lumea în trecut pleca acasă cu lumânări aprinse pe drum ca să afle și morții devenirea zilelor mari. Ocoleau casa de trei ori și intrau, se închinau, făceau o
câte o cruce cu lumânarea aprinsă în cei patru pereți sau doar la grinda de la intrare și păstrau lumânarea pentru vremuri de primejdie. Obiceiuri și superstiții de Vinerea Mare. Sunt evitate lucrările agricole. Credincioșii trebuie să evite munca pe câmp sau orice alte activități asemănătoare. În Vinerea Seacă se spune că orice este semănat nu rodește. Nu se mănâncă urzici. În Vinerea Mare credincioșii nu mănâncă urzici și nu trebuie să folosească oțetul pentru mâncăruri, deoarece pe cruce Iisus Hristos a fost bătut cu urzici, iar când i-a fost sete, i s-a dat să bea oțet. Nu se sacrifică păsări sau animale. În această zi nu este bine să omorâți animale sau păsări. Dacă aveți nevoie de produse din carne, este indicat să le procurați și pregătiți mai din timp. Nu se merge la frizer. În Vinerea Mare, tunsul părului semnifică un deces în familie. Totuși, obiceiurile diferă și sunt regiuni din România, de exemplu în zona Moldovei, unde oamenii cred că vor fi feriți de anumite afecțiuni și boli dacă merg la frizer în această zi. În Vinerea Mare nu se vopsesc ouă. Acestea, potrivit tradiției, trebuie înroșite în joia sau în sâmbătă înaintea Paștelui. De asemenea, biserica îndeamnă oamenii să vopsească ouăle roșii conform tradiției, culoarea simbolizând sângele Mântuitorului Iisus Hristos. Nu se spală, nu se coase și nu se face curățenie. Spălatul hainelor, fie de mână, fie la mașina de spălat, nu este semn bun și trebuie evitată orice fel de curățenie pentru a nu o supăra pe Sfânta Vineri. De asemenea, credincioșii nu cost nimic astăzi ca nu cumva să orbească. Se ține post negru. Asta pentru iertarea păcatelor, pentru spor și pentru sănătate în familie. Nu se fac copturi. În această zi, gospodinele nu coc cozonaci, pâine sau orice altceva, de teamă să nu se ardă mâinile Maicii Domnului. De asemenea, femeile nu umplu borș, ca nu cumva să se scaldă în el necuratul. Se tămâie în jurul copacilor și a caselor. În unele zone se dă cu tămâie în jurul copacilor și caselor pentru a le feri de dăunători, de boli, de trăzneci și de animale sălbatice. De asemenea, casa se afumă cu tămâie, înconjurând-o de trei ori ca gângănile și ligioanele să nu se apropie de ea. Dacă plouă în Vinerea Mare, este semn bun. Asta înseamnă că va fi un an bun și mănos, iar în cazul în care nu plouă, anul nu va fi unul foarte roditor. Este bine ca în Vinerea Mare să te scufunzi în apă rece de trei ori, pentru că vei fi sănătos tot anul. Dar de speranță, Ziua Mondială a Sănătății aduce alinare și încurajare în comunitatea oneșteană. În fiecare an, pe 7 aprilie, este celebrată Ziua Mondială a Sănătății. Este ziua care ne oferă prilejul de a o reflecta asupra importanței sănătății și de a ne gândi la cei dragi care se confruntă cu diverse probleme de sănătate. Este de asemenea un moment în care să ne rugăm pentru ei și să ne angajăm să facem mai mult pentru îmbunătățirea stării de sănătate a comunității. Cu binecuvântarea Arhiepiscopului Ioachim al Romanului și Bacăului, Ziua Mondială a Sănătății este marcată printr-o serie de activități menite să crească gradul de conștientizare și de înțelegere a problemelor de sănătate și să ofere sprijin comunităților. Anul acesta, tema principală a fost Sănătate pentru toți, un motto care subliniază importanța accesului la servicii medicale și la îngrijirea sănătății pentru fiecare individ. Într-un astfel de context, comunitatea din Protopopiatul Onești, împreună cu Asociația Patmos, s-a implicat într-o serie de activități la Spitalul Sfântul Ierarh Dr. Luca din Onești. Preoții capelan Petrică Cuibar și Samuel Pricaz au împărțit dulciuri și câte o iconiță copiilor, iar mamele au primit binecuvântare și cuvinte de încurajare. Cinstirea eroilor este responsabilitatea noastră. În zilele noastre, când lumea e din ce în ce mai preocupată de problemele zilnice, de cele globale sau de cele personale, există unele lucruri care nu ar trebui să fie uitate sau ignorate. Unul dintre acestea este cinstirea memoriei celor care și-au dat viața pentru a-și proteja țara și libertatea. Monumentul eroilor de la Pătrășcani, comuna Gura Văii, este un astfel de loc care a fost reabilitat recent cu ajutorul celor de la biroul de deservire al primăriei comunei Gura Văii. Este important să înțelegem că aceste monumente nu sunt doar structuri de piatră. Ele reprezintă mult mai mult decât atât. Sunt simboluri ale sacrificiului și curajului celor care au luptat pentru țara noastră și pentru libertate. Ele ne reamintesc că în trecutul nostru oamenii și-au asumat riscuri imense pentru a ne proteja valorile și libertățile. Este important să păstrăm aceste monumente în condiții bune și să le respectăm, astfel încât generațiile viitoare să poată înțelege și să prețuiască sacrificiile făcute în trecut. Reabilitarea monumentului eroilor de la Pătrășcani este un pas important în acest sens. Acest monument se află în comuna Gura Văii și este unul din cele mai importante simboluri ale eroismului din zonă. Monumentul este restaurat și va fi întreținut pentru a se asigura că rămâne într-o stare bună de-a lungul timpului. Aceasta este dovada faptului că se respectă sacrificiul făcut de cei din trecut. Primarul comunei Gura Văii, Silviu Tinei, a spus că reabilitarea monumentului eroilor de la Pătrășcani este o dovadă vie a respectului față de înaintași. El a
subliniat că acest monument nu este doar o simplă structură de piatră, ci este amintirea vie a curajului și sacrificiului celor care au luptat pentru libertate și democrație. Este important să înțelegem că aceste monumente nu trebuie să fie ignorate sau uitate. Ele ne reamintesc de sacrificiile celor din trecut și ne inspiră să continuăm și să apreciem libertatea și valorile pentru care aceștia au luptat. În momentul în care ne oprim să ne amintim de aceste lucruri, începem să pierdem respectul față de istoria noastră și față de cei care au făcut sacrificii pentru ea. Cinstirea eroilor este responsabilitatea noastră, este datoria noastră să ne asigurăm că sacrificiile nu vor fi uitate. Cântul psaltic aduce speranță. Există momente în viață în care ne putem confrunta cu situații dificile, care ne pot face să simțim durere și tristețe. Este normal să simțim astfel de emoții și să lăsăm lacrimile să curgă atunci când suntem copleșiți de ele. Cu toate acestea, există momente în care trebuie să ne străduim să ne păstrăm calmul și să adăugăm un zâmbet în inimă, dar și pe chip. Un astfel de moment este cel oferit de membrii corului psaltic Philomelos. Aceștia au oferit un zâmbet curat și o îmbrățișare angelică celor nevoiași și orfanilor, prin darurile oferite la masa bucuriei. Este un gest frumos și nobil care arată compasiune și iubire față de cei din jur. Grupul psaltic Philomelos, sub îndrumarea doamnei preotese profesor dirijor Paula Cautiș, a reușit să aducă în viața noastră un pic de speranță și lumină, oferite de melosul ortodox. Este un dar minunat pentru sufletele noastre, mai ales într-un timp atât de zbuciumat și încercat. Cei de la masa bucuriei mulțumesc părintelui paroh profesor Petrică Cautiș, doamnei preotese Paula și grupului psaltic Philomelos pentru munca lor susținută în educația tinerilor de astăzi. Prin gesturile lor frumoase și nobile, ei reușesc să fie un reper în lumea de astăzi, în care valorile morale și spirituale sunt adesea ignorate. Este important să avem modele pozitive care să ne inspire și să ne ofere speranță. Grupul psaltic Philomelos este un astfel de model care ne amintește că prin iubire și compasiune putem face diferența în lumea din jurul nostru. Să încercăm să adăugăm un zâmbet în inimă și pe chip în momentele dificile și să împărtășim iubirea și compasiunea cu cei din jurul nostru. Împreună putem face lumea un loc mai bun. Simfonia Primăverii la Colegiul Național de Artă George Apostu. Asociația pentru Artă și Educație George Apostu Bacău, având ca partener Colegiul Național de Artă George Apostu Bacău, a organizat ca în fiecare an un concert caritabil susținut de elevi și cadre didactice ale Colegiului de Artă. Evenimentul s-a desfășurat la Sala Ateneu din Bacău. Simfonia Primăverii, acum când afară este plină iarnă, noi venim să bucurăm sufletele celor care sunt în sală și nu numai, cu acest frumos spectacol al olimpicilor noștri, pentru că întotdeauna primăvara, înainte de a pleca la Olimpiada Națională, copiii noștri dau acest spectacol, oferă acest spectacol părinților, profesorilor, prietenilor, tuturor băcăuanilor, pentru a face un fel de repetiție înainte de proba finală de la Olimpiadă. Avem foarte mulți copii buni, superbi, foarte buni, a căror copilărie înseamnă studiu, înseamnă sacrificiu, însă ei fac toate aceste lucruri pentru că, într-adevăr, iubesc arta, iubesc ceea ce fac și sunt, într-adevăr, foarte dăruiți de Dumnezeu. Pentru unii copii înseamnă și Croația? Da, sigur că da. Balerinii noștri s-au calificat la World Dance Master în Croația, ceea ce este un lucru deosebit, pentru că este un concurs internațional foarte important, unde participă numai cei mai buni dintre cei mai buni, așa că putem să fim fericiți și mândri că acești copii participă la acest concurs foarte important. Vreau să vă spun că pentru prima dată la acest concurs s-a prezentat balerina noastră, care acum este profesoară, Andra Romașcanu, și a obținut atunci locul al doilea, deci medalia de argint. Acum sperăm și noi să obținem cu lotul nostru o medalie, dar oricum foarte importantă este participarea. La final, conducerea colegiului a oferit diplome de excelență elevilor participanți.
Ziua Internațională a Romilor. În contextul celebrării zilei de 8 aprilie, Ziua Internațională a Romilor, Partida Romilor Pro Europa Bacău a organizat într-o selectă locație din Bacău dezbaterea Rom pentru societatea noastră, contribuția romilor la dezvoltarea societății românești. Este un prilej de bucurie și de celebrare pentru etnia romilor, etnie din care cu mândrie afirm că fac și eu parte, chiar dacă nu se vede, glumesc. E Ziua Internațională a Romilor. Partida Romilor Pro Europa, sucursala județeană Bacău, și-a invitat prietenii cei mai apropiați, liderii din sucursalele pe care noi le avem la nivelul județului, aproximativ 200 de persoane din comunitate, lideri, prieteni, mediatori școlari, profesori, au venit la invitația noastră, asociației. Este o inițiativă a organizației centrale, finanțată în totalitate de aceștia. Ce vă pot spune? Că sunt bucuros că autoritățile publice locale și județene au dat curs invitației, ne bucurăm de sprijinul Consiliului Județean și a instituției prefectului. Am avut de asemenea lângă noi și reprezentanții ai bisericii. E un eveniment unic la care spun eu că de foarte mult timp nu a mai avut loc la nivelul județului. Mă bucur că am deschidere din partea autorităților și mă mândresc că astăzi, împreună cu echipa mea de la sucursala județeană, am putut fi gazdele unui eveniment, spun eu, reușit, pentru că, de fapt, asta înseamnă cu etnia romă. Nu înseamnă discriminare, nu înseamnă grup vulnerabil, deoarece în rândul nostru avem foarte mulți reprezentanți care sunt pe toate palierele sociale și, să spunem noi, electorale. Da? Avem oameni care ne reprezintă cu mândrie în domeniul matematicii, în domeniul literaturii, avem foarte mulți scriitori și foarte mulți oameni de cultură, avem muzicieni, după cum foarte bine ați văzut și astăzi, avem copii talentați și cred eu că e un prilej în care noi lansăm o punte către autorități și către cetățenii majoritatea acestei țări, prin care venim cu modele și spunem, nu suntem cu nimic diferiți, romii nu sunt doar săraci, romii nu sunt doar analfabeți. Suntem cu toții și îngroșăm rândurile oamenilor integrați și e un prilej încă o dată prin care doresc să aduc mulțumirea autorităților publice locale, mulțumesc Consiliului Județean și prefecturii instituției prefectului, mulțumesc doamnei senator Brahm, domnului primar de la Târgu Ocna, mulțumesc Muzeului de Istorie pentru că și-au trimis un reprezentant care să ne vorbească despre aportul culturii romii la cultura națională și generală. La eveniment au participat reprezentanți ai autorităților publice locale, parlamentari, istorici, slujitori ai catedrei și înalte fețe bisericești. Cu toții au evocat importanța și rolul etniei rome în dezvoltarea societății românești. Și cum tradiția romă îi impune și voia bună, dezbaterea a fost urmată de un concert de muzică și de dans tradițional, susținute de către un quartet de coarde, dar și de orchestra de tineri muzicieni consacrați și cunoscuți la nivel național. Nu puteam să refuz o invitație atât de generoasă venită din partea acestei asociații. Nu sunt străină de necazurile, dar nici de reușitele acestei comunități. Cum am spus și în cadrul intervenției mele, sunt sau provin dintr-o comunitate unde cetățenii de etnie romă dețin o proporție covârșitoare. Cunosc situații în care au supraviețuit cu greu sau au făcut față unor situații mai dificile, dar totuși au reușit să răzbată, să termine un liceu cu brio, să termine o universitate chiar. Și dădeam exemple și n-aș mai vrea să nominalizez acum pentru a nu crea, nu știu, premisele unei discriminări. Deci avem situații în comuna mea natală de persoane care au reușit efectiv, au ajuns să fie cadre didactice, au ajuns să fie consilieri locali, au ajuns să fie, nu știu, mediatori sau chiar funcționari publici și vreau să insist pe faptul că pentru această comunitate, aceste modele trebuie să fie cât mai vizibile, pentru că doar așa, noi ca societate vom reuși să evoluăm, pentru că dacă nu vom reuși să susținem dezvoltarea unor astfel de zone vulnerabile din acest punct de vedere, noi ca nație nu vom reuși să evoluăm, dacă nu vom reuși să înfrângem aceste decalaje semnificative. Istoria
Elicopterul SMURD face diferența între viață și moarte în cazul urgențelor medicale. În cazul situațiilor de urgență medicale, elicopterele SMURD ajung la locul incidentului mult mai rapid decât ambulanțele și pot transporta pacienții la spitale specializate în cel mai scurt timp posibil. Extrem de important în cazul pacienților care se confruntă cu afecțiuni care necesită intervenții medicale de urgență, precum cele neurochirurgicale, cardiovasculare sau respiratorii. Pe 9 aprilie, o pacientă de 14 ani din orașul Bacău a fost adusă în stare gravă la UPU Bacău. Evaluarea medicală a indicat suspiciunea de hematom intracranian, o afecțiune care necesită intervenție neurochirurgicală de urgență. Pentru a se asigura că pacienta primește tratamentul adecvat în timp util, a fost solicitat elicopterul SMURD. Elicopterul SMURD a ajuns la UPU Bacău în cel mai scurt timp posibil, iar pacienta a fost transferată rapid la Spitalul de Neurochirurgie din Iași. Transportul cu elicopterul a permis echipajului medical să acorde îngrijirea necesară pacientului în timpul zborului și să ajungă la destinație mult mai rapid decât ar fi posibil cu un mijloc de transport terestru. Elicopterul SMURD este fără îndoială un mijloc eficient de salvare în situații de urgență medicale care pot face diferența între viață și moarte pentru pacienții aflați în stare critică. Acesta poate transporta pacienți la spitale specializate din străinătate, oferind astfel oportunități mai mari de tratament și de recuperare pentru pacienții care necesită îngrijire medicală de urgență. Paula Seling aduce atmosfera divină în Onești cu un concert unic de pricesne de Paște. Cu ocazia sărbătoririi Paștelui, îndrăgita artistă Paula Seling va susține un concert de pricesne la Cinema Capitol din Onești pe 18 aprilie, începând cu ora 18. Biletele pentru acest eveniment sunt deja puse în vânzare și pot fi achiziționate direct de la Cinema Capitol. Concertul de Paște, susținut de Paula Seling, promite să fie un moment deosebit pentru toți cei ce vor să se bucure de muzica tradițională românească și să se roage pentru pace și armonie în această perioadă specială a anului. Artista va interpreta pricesne cunoscute precum și piese noi într-un stil unic, ce îmbină modernitatea cu tradiția. Cinema Capitol din Onești este pregătit să primească publicul într-un cadru intim și plăcut, unde se pot bucura de un sunet de calitate și de o atmosferă specială de sărbătoare. Locurile sunt limitate, așadar nu pierdeți ocazia de a vă asigura un loc la acest concert deosebit. Dacă sunteți în căutarea unei activități deosebite de Paște, vă recomandăm să vă achiziționați bilete pentru concertul de pricesne susținut de Paula Seling la Cinema Capitol din Onești. Acestea au fost știrile. Vă invit în continuare să aflăm care va fi prognoza meteo. Joi 13 aprilie, cerul va fi în cea mai mare parte acoperit de nori. Soarele ne va zâmbi pe alocuri, iar mercurul în termometre va urca până la valori de 16 grade Celsius, în timp ce minima pe timpul nopții coboară până la 4 grade Celsius. Vineri 14 aprilie, cerul va fi parțial înnorat. Se mai încălzește vremea pe timpul zilei, mercurul în termometre ajunge până la valori de 19 grade Celsius, iar minima pe timpul nopții coboară până la 7 grade Celsius. Sâmbătă, 15 aprilie, cerul va fi în cea mai mare parte înnorat, pe alocuri vom avea parte și de ploi ușoare. Mercurul în termometre atinge valori de 17, chiar 18 grade Celsius, iar minima pe timpul nopții coboară până la valori de 6 grade Celsius. Acestea au fost știrile. Nu uitați, mai multe informații puteți afla accesând site-ul www.acum-tv.ro și ne puteți aprecia cu un like pagina de Facebook Acum TV Kids.